Hei, hello, salutare toată lumea, seara dragi, ce bine v-am regăsit cu tovarășul meu pe Hogwarts Legacy. Și am rămas să vedem aici ce cu portalul ăsta. Între timp voi să rupeți butonul ăla de like dacă vă place seria asta și vă fost dor de el. Problema e cu jocul ăsta că nu prea e foarte iubit. Adică e un joculeț cu poveste, un joculeț care trebuie să îl vezi de la cap la coadă și atunci poate că o parte dintre voi nu a fost foarte încântați de chestia asta și na. Așa probabil că o să ne oprim și o să-l joc eu off-camera, ce să mai zic. Dar dacă vă place și vreți să vedeți în continuare, rupeți like-ul la blanau. Eu o să mai îmi bat cap așa din când în când, poate o să mai postez. E foarte fain pentru că cei care sunt fascinați de universul Harry Potter cum sunt eu, suntem foarte fanatici de fel. Și, na. Ar merita să le vadă. I've seen this before. Da, să In vezi Gringotts and the restricted section. toate nebunelile astea. Și toate frumusețile de... Jocul ăsta se vede că e făcut de așa cu foarte multă minuțiozitate și cu pasiune și de loial de anumite puncte de vedere și da, e chiar good quality stuff. Deci ar merita să le vedem. Ah, am dat drumul la asta. Best have a look around. Să iau asta. 49 de bănuți. Meh. Și mă așteptam, uite acolo. Uite cum stă după mine. Mă rog, hai să mergem acolo și vedem. O mai găsim noi iteme. Și Dumnezeu. Asta e în oglindă. Cred că e în oglindă, mă. Gen. Identify item. Nimic. Oh, schimbat. Ok. Serios? Să mă întorc înapoi, cred că. Și să deschid iarăși portalul ăsta, parcă. Și acum... I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Așa. De ce zic? Și acum mă pot urca de aici. Că aici am din ăsta. Bun. Și ne ducem. Opa. Acum încotro. Ce e asta? Ceva bănuți. Ok, se mișcă camera, e tare dubios. Place, ziceau... Bun. Bun. Au, cum mi-am luat de mei? Hai să luăm astea. Bă, ăștia e super ușor de bătut. Oh, l-am trăznit. Hop. Și trăznește-l. Bun. Bun. Au. Eu zic să-i mai dau cu una de asta. Trăznește-l. Pe iar coaja. Nice, hai că asta o lejer. Easy. Știi cum zic? Da, dar am stricat niște poțiuni. Deci acum am învățat și eu că pot să-mi dau viață în jocul ăsta. De pe acum a fost destul de simplu și de aia. Păi și eu de unde am venit, mă?
Dacă I guess, nu ne mai întoarce niciodată. Aia. Aș fi vrut totuși să văd ce e acolo. Revelio. Da, uite, am aici un Another chest. pensive. Am dat un cloak de ăsta, e meh. Hai să dăm o memorie din asta. Wow, lacrima sfântă. Dar bine, asta e, el le vede doar el. Că sunt ceva chestii din astea de magie veche. E ca alți nervi, te vedea. Ia să vedem. Asta e tipa aia care putea vedea și ea magia veche. Învăța cum să facă ceva piloni, ok. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. A putea să transfigura, a transfigura, adică a modifica sau crea de la What is it? ceva de la zero. My father isn't getting better. Când o să faci bietexă. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought Yeah. was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. Ok, deci vrea tipa să se ajute pe Daxo, că It is e tempting, ăsta I suferă după know, moartea lui to frate. use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But Nu human funcționează așa, emotion nu is poți să come to modifici emoțiile force umane unto cu magie. itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. Din păcate, în momentul It ăsta is not aștepți. your pain to take. Da. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. A, deci a ajuns profesor. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Aici i-au predat Defense Against the Dark, adică împotriva magiei negre, să se apărare, cum ar veni. Join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. Bun. I shall see you then. Îți curios ce s-a dublat, totuși. Ce devii profesor, tipa asta. Another memory. Now to find a way out of here. More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. Ok, deci cam așa ne putem duce la map chamber de aici. Revelio. Bun, deci nu mai avem nimic pe aici, aparent. Hai să o rupem spre casă. Well, de ce am ajuns? Cumva prin ăsta? Ia să vedem ce zice Profesor Fig. Ah, deja am descoperit pe ăsta la altul. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. Cu ochii aia nu vă știu, nu prea Professor pare. Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Da. Professor. Rookwood. Dacă ne-am We întâlnit, saw you in the pensive in dacă ne-am Gringotts. văzut în With Gringotts. Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I Da, did. cam așa ceva. I found something that I can't identify floating above the last pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. Deci must găsim câte un locate artefact them la safe. fiecare You'll test din need them asta. to Și complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. și o să zic că pe aceea să facem cu ele. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. Yep. The goblins?
The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. Da, de They ceva goblin mai and their aleși. mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. Deci același goblin, de fapt, I'm erau afraid it oamenii would be lui. wise to halt the trials until we know Deci more. erau în ambele locuri, și la vaultul, la tipul ăsta și la We turn. shall defer to you in this matter, of course. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Da, probabil că are legătură cu But we can't Victor. be sure of its Rookwood. significance, if any. For now, tell me what Deci you de-aia find in Rookwood the îl încerca să pensive. caute? Before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. Da, o să aflăm mai For multe, now, probabil. we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Da, nici noi prea știm de I unde. might know of someone. I saw Serona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They Yep. seemed friendly. Well, it's worth a try. See Deci what you can ceva find goblin out. de treabă. Of course, Păi așa noi l-am ajutat pe don't unul. forget. My studies. Să studiem. Dar atât mai facem și cursurile. Before you go, Spune-mă, șefule. Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside A, from deci the afară de... Frog Cop. Da, asta lui, da. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. A, de mai mulți I am tipi din ăștia correct, au mai my făcut usual chestii de term, genul. Și au You rămas should be urme. able to use them to inform and enhance your own magic. A, deci putem să Thank you, folosim sir. magia veche I ca will să look out for them. putem trage mai multe energie de la noi. Interesting. Deci putem folosi teoretic energia aia sau urmele astea vechi de magie să le absorbim și să devenim noi mai puternici. Interesting. Ne-am trezit și noi, mă, ca niște bărbășani puternici. Îmi place și că arătăm atât de ciudat îmbrăcați, nu mai zic nimica. Deci azi dăm profesoară. Am terminat task-urile, am văzut spar ceva baloane, aici nu e ceva fizică cuantică. N-avea rost să le vedeți și voi. Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Da. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Da, ne-am descurcat bine. Yes, Professor. N-am That's place good că... to hear. Keep it up, and perhaps one day Nu, you'll randează start on the jocul. Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, Dacă o să mai with pretă those tipul tasks out ăsta of the way, Quidditch încă o dată let's aici, get și ce? started. Au închis Glacius, jocul de Quidditch, chiar. pay attention to your wand work. Bun. Pac, pac, pac. Ce? De ce? Cântă prea repede, sau? Galasius. În sfârșit aveam și noi spell nou. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world. Da, nu ne interesează. Bun, îl putem folosi... Nu știu. O să-l folosim aici cu ăsta. O să mă întâlnesc cu tine. Cine ești tu? Gladwin Moon. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. Ai tipul care face curat aici. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Nu mă să știu ce Although I hear nicio your cum... visit to Unde Hogsmeade ne-am was even întâlnit? more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Ah, când ne-au atacat trolele. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, Am my înțeles. recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Ai vrea să ne ajute cu ceva. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that Ok. light changes from day to night. Ăla nu e un Morlap sau nu știu cum îi zicea. Ok, dubios. În Hogwarts orice e posibil. Now, if you wouldn't mind humoring me
Demiguise, așa. See if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? Nu știu cum să fac The asta. statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Deci numai noapte putem vâna Why ăștia. don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Da, sigur. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment. Am tras cartea asta. You see, O, da, avem that day multe in oricum. Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, Ok. which takes the form of whatever scares you most. Da, chestia aia se This one transformă în took the ceva. form of a demiguise. Demiguise. Deci tipul ăsta se sperie de Demiguise. Faculty Tower. Aici e și facultate. Demiguise sunt drăguțe, că sunt ca niște mici maimuțele. Numai că am înțeles că poți să... au niște ochi care te pot vrăji, mi se pare. Dacă mi-au aminte. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrel Revelio responsible. Mai It is vorbeai my mult. hope that they will slip up and Hai, învață-mă remove asta. themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. De ce să facem statuia să dispară? Asta era, mă. Bun. Sa ca în primul joc, asta îmi place, că e foarte drăguț că s-a păstrat. Bun, așa cum am învățat în sfârșit la Hamora. Și acum o să-l folosim pentru... Nici nu știu. O să-l folosim aici, pentru furișat aș vrea mai mult. Hello, Hamora. Stai, ce? A, deci nu-i spell? Q&A. Stai, ce? A, doar atât trebuie să fac, oare? A, ok, am crezut că trebuie să le aliniez sau să fac ceva. Done. Good for you. Accurate. Use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle after all. Am înțeles, bine, bine. Păi și stai un pic, deci nu există la Hamora? Ah, ok. Bun. Uli. If the ministry would allow them to have wands. One of those goblins comes to me, I'll hand him his hat. Am a... Anyway, I'm not afraid of a goblin rebellion. My marks in Professor Hecat's class is superb. L-am dat dispărut, gata. Revelio. Mai avem ceva de la de pe aici? Prefect that way. No. I'm a prefect too, you twit. That's it. 50 health points. Hello, Hamora. Ah, o sare, aș dau aici la Hamora de îmi sare pe ochi. Ah, ok. Ups. Aici e la infirmerie, mă. Venomous tentacular. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them Eu my vom way. mușca de ceva tentacule din aia Venom, de care trebuia să folosim și noi. Suppose I should begin my rounds now. Și na, de aia nu, Here's Professor Black. nu e convine la asta. Și de aia ești profesoara. Bun, nu auzi nimic, ok, hai că e bine. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Goodness, you're as fearless as I'd hoped. An excellent start. Bun. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. Ah, deci He zice că drove Peeves the a pus previous astea. caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. Deci, înainte de Peeves l-a enervat pe un tot așa cu chestii. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. Ok. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, Bun, hai my că friend, are a putem da gentle skip la asta, că deja ne person and a cam extindem. scholar.
And I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Deci Thus, se I era encourage putea you să le to luăm pe use a astea. disillusionment when necessary. Bun. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Deci ne mai uităm pe viitor. Oh, I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Bun. Deci să rămânem între noi cum ar veni treaba asta. Bun. Și mai trebuie să mergem la cursurile astea. Bun. Deci să vedem. Acum începe ora doar. Păi cred că mai facem cu Hagrid, adică mă gândesc că va fi o bătrân sau ceva. Că e mai șmecher așa. Welcome, everyone. Professor Howen. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, Ok. none of these O cam creatures e should be ăla. taken Ce drăguț e. They are all in their own way dangerous. Că sunt Especially if one periculoase, does dar not know na. how to handle Să them le învățăm properly. cum funcționează. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take Bă, some ce eu acolo time cu to pălărie review și the basics toate of how to minunile care pe for a mine. beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy, Poppy Sweeting. Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Că sunt safe. Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Ok. Yes, Professor. Deci asta e Gryffindor? You can practice on Oh, e Hufflepuff, pare. Just keep an eye out for his tongue. Și că să avem grijă la limbă. Ok. Ce trebuie să le You can învățăm? use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his Și experience. că să gândească la chestii drăguțe ca să-l ajute. Ok. Drag to the slot spell. Ok. Ah. Oh, That's da. lovely. I'm sure he feels much better. Și că simte bine. Logic, dacă e da belly rubs. Would you mind giving him some beast feed? Ok. Cum îi dau mâncare? Tu... Ah, ok, trebuie să-i băgăm așa acum. Ok, asta e ușor. Suppose the pellets taste like to Gerald. Pudding. Gerald îl cheamă, ești nebun. I think we can safely say that Gerald likes you. Yep. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness. Îți dai seama că nu înveți chiar așa, dar că ar trebui să înveți despre cum funcționează sistemul lor, un fel de anatomie a animalelor, doar. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, Ok. do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? Ok, nu știu ce This Dumnezeu. way. The Neasels are over here. Ah, graj. Adică gen... Aici. Am înțeles, deci sunt mai multe ținute. Cu Hagrid era în pădure, așa e, altfel. Couple of knees or whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Ah, vrea să-i... Stupid thing. Vrea să-i smulgă muntățile. Tus peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is Persephone. Ok. Ce cringe să ceartă între ei. Let's go. Asta vrea să-i vândă mustațele ca să poată să facă niște bani. Pise gigant. Ador. Cum să nu-ți placă? Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Ok. Feed and brush the Neasels. As you did with Gerald. Beast isn't ready to be interactive with.
The Neasels really took to you. Ok. They know a good egg when they see one. As do I. Deci trebuie să-l... It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, Driclaw. where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Ok. Eu acolo am avut grijă de pisici uriașe. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? A fost genial. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy Doresc this și o class. pisică de aia gigantă, așa, gen. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Categoric. Some provide us with magically imbued materials, if cared for. Da, deci mai face which spell-uri does și... not include torturing them for Da, whiskers. nu trebuie să le torturăm. Da, putem face Well poțiuni și done, by minuni the de la ei. way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Ok. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? Poate. An optimistic idea. Now, Gen, asta why vrea don't we să le focus strică on more immediate zona, matters mă that rog. we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments. Că deja da designed ceva to help you assignment-uri catch pentru up noi ca să to the putem other fifth years. să-i prindem pe restul de Be on urmă. the lookout for my owl. Deci să ne uităm... Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can. Ok, on your ăștia să own studiem time. animalele. Bun. Hey, over here. Come on. Fac cu Poppy, hai să vorbim cu Poppy. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. O, ce British arată cu pe șarfă și... Something or someone is a welcome surprise. At least that's what we decided it Bun. meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. Da, de nou, am zis că nu vrem să fim răi și n-am vrut să protejăm animalele. There's someone I'd like you to meet in the forest. Vreau să ne întâlnim cu ceva în pădure. Ok. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. Na, bun. Deci... I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Deci că noi suntem primii care mergem acolo. Oh, ce știe? Well, thank you. I think. Da. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Da, nu e ok că nu chiar la dracu, dar... Stand back. Că stai un pic. Parcă bă că e vreun grifon. Holy! Ce șmecher! Și cred că acum mai facem rost și noi de primul nostru pet. Ar fi șmecher, că putem zbura mai repede pe ei, cred că. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Ok, să fim ok cu hipogrifii ăștia, să fim gentili. Ce șmecher arată, chiar vreau să văd și Ashwinder și astea. Da, deci trebuie să fim foarte gentleman. Oh, ne câștiga respectul. Da, suntem așa de George îmbrăcați de British. I knew it. I Da, don't deci... think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. Ea mai merge și mai vorbește cu animalele ăsta, gen. Deci... You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Ce drăguț! În sfârșit avem și noi primul nostru animal, un hipogrif. Nice one. So, what did you think of Highwing? Genial. I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her.
I Da, suspected you drăguț two că... might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Poate că... Did you know that once you earn Hippogriff's trust, they'll always be there for you? O să fie mereu I've acolo. seen it firsthand. E ca un fel de How delfin. exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to Okay. safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area. A, deci... So I worry Țarcurile you astea sunt o problemă și atunci, nu? and I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. Da, She deci... seems to imply that we couldn't rely on the Rockwood, ministry to help. cred că le distruge I don't often habitatul și agree with atunci, nu? Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. Aia știi pe ea, lui Rockwood. That does seem strange. Yep. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. Da. I think that's a fine idea. Information is power. And the more Dacă aflăm I ce know, fac ei, the putem să-i better I combatem can și așa keep ne Highwing safe. putem să avem și noi mai multe animale și... Na. Will you let me know what you find out? Plus că oricum Rockwood e Very dușman well. comun cu noi. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Bun. Deci am învățat și asta, deci mai avem... E puține quest-uri mai avem. Deci să mai avem asta să-l învățăm de pulsul. Bun. Și putem mai să participăm și la ora asta. Și atunci avem deja spell-urile și putem să rupem tot. Ok. Uli. Da. Deci mai învață ei pe aici chestii. Am participat la curs, mă rog, ăsta e un fel de fast forward. Așa. Și o să ne mai dea ceva el. Ok, hai să discutăm cu el ce mai e de făcut. Revelio. Ah, serios? I completed your assignments, Professor. Am completat de astea, da. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do. Hai să vedem cum ne descurcăm cu depulso. Concentrate. Do not let your mind wander. A, păi asta e ușor. Bun. Hai că asta e ușor. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest having... Bine, bine, am înțeles. Hai să vedem dacă putem face ăsta așa și mai avem depulso. Hello there. Nice to see you. O, are voce femeia mea, zici că o fumat I chiar în wanted to scurt thank top you again for your clasic help toată with viața Rockwood ei. and Harlow the day of the troll attack. Serona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. Da. Lănimța din asta, Goblin here that care day. bate tăți pe toți. Lodgok. He's a friend. Ok, Lodgok. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. Da, eu știu de We mult met when timp. I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We are. Hadn't seen him in a year. Și că nu l-am văzut de since mulți he ani de came a zile. few months ago. Pe urmă câteva luni. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Lodgok is as Dubious? worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him about Ranrock. Vreau să in vorbesc despre particular. Ranrock, că el nu-i place oarecum. Și asta e bine, că e să e de partea noastră. It is. Da, lucrează între ei. Regălainele. He's a trusted metal trader. Deci el se ocupă de metale. Ok, poate că face armură sau ceva șmecher. Ar fi fain. Even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Lodgok. Thank you.
Hai să o rupe atunci din loc. Dar o să facem episodul viitor, guys. Dacă v-a plăcut, uitați să rupeți like-ul la Blanau. Tot ce veți să de mine, o să găsiți o roșie să scrie, mulțumesc că stați de mine. Like și mai subscribe la fățuca asta mea. Și ne auzim atunci mâine cu alt episod fain. Ups, să mergi cu aici. Dacă rupeți butonul ăla de like, poate că vedem care trebuie goblinul ăsta și vedem dacă putem afla de Ranrook. Deja avem majoritatea spellurilor, deci mai avem încă foarte puțin ăsta. Tearing spell, putem să transformăm niște chestii, imperia, adică sunt foarte puțin, astea niște curse-uri de fapt. Dar le putem învăța și în rest le cam am învățat pe toate, am participat la cursuri, începem să prindă contur și treaba asta, mai trebuie să aflăm încă de restul profesorilor. Așa eu v-am pe cina, ne auzim în continuare, bye!